Cuvântul care s-a citit, aș vrea să citesc câteva cuvinte din Apocalipsa, capitolul 15, de la versetul 2 la versetul 4. Aș vrea să citesc cuvântul Domnului, Apocalipsa, capitolul 15, de la versetul 2. Și am văzut ca o mare de sticlă amestecată cu foc și pe marea de sticlă cu alăutele lui Dumnezeu în mână stăteau biruitorii fiarei, ai icoanei ei și ai numărului numelui ei. Ei cântau cântarea lui Moise, robul lui Dumnezeu, și cântarea mielului și ziceau: mari și minunate sunt lucrările tale, Doamne Dumnezeule atotputernice, drepte și adevărate sunt căile tale, împărate al neamurilor. Cine nu se va teme, Doamne, și cine nu va slăvi numele Tău? Căci numai Tu ești sfânt și toate neamurile vor veni și se vor închina înaintea Ta, pentru că judecățile Tale au fost arătate. Amin. Am citit cuvântul acesta în urma cuvântului rostit de fratele Iacob, văzând cum se găsește așa de ușor pricină de potignire în Domnul. Am văzut cum Domnul Iisus în seara cinei a stat în fața ucenicilor și le-a vorbit așa de frumos despre nou legământ care era dus de însuși Domnul Iisus Hristos și era gata să fie semnat cu sângele Lui pe cruce. Și în urma jertfei Domnului Iisus Hristos, orice credincios care ascultă de Evanghelie să poată să aibă intrare în împărăția lui Dumnezeu prin nou legământ. Așa se face că suntem într-o biserică minunată, oamenii lui Dumnezeu care am avut acces la nou legământ, la împărăția lui Dumnezeu prin sângele Domnului Iisus Hristos. De aceea astăzi aș vrea să ne uităm puțin la cuvântul lui Dumnezeu, la ceea ce Domnul ne oferă, dar și la obstacolul care vine din partea vrăjmașului ca să pierdem ce ne-a fost făgăduit. La cina Domnului, îmi place să spun foarte des, nu este altceva decât ne cercetăm ținuta, haina. Și ne uităm cum arătăm, cum suntem, ca și oamenii lui Dumnezeu credincioși, ca nu cumva să ne potignim de Domnul, ca nu cumva să pierdem ce ne-a fost făgăduit, ca nu cumva să ne trezim că nu mai suntem pe calea acea îngustă pe care Dumnezeu a rânduit-o pentru Sfinții lui Dumnezeu. Eu asta văd în cina Domnului și Biserica lui Dumnezeu vine cu bucurie în fiecare lună la cina Domnului pentru ca să-și verifice ținuta. Pentru că atunci când vine Domnul să ne ia pe toți acasă, îmbrăcați în haine albe, sfințiți, curățiți și izbăviți de Domnul, slăviți să fie numele Domnului. Domnul Iisus spune aici cuvântul că după ce a ridicat paharul, după ce a binecuvântat pâinea, a împărțit-o ucenicilor, după ce a binecuvântat paharul, a împărțit-o ucenicilor. Spune cuvântul aici, în capitolul 26, spune cuvântul așa: după ce au cântat cântarea, au ieșit în muntele măslinilor. Se obișnuia la Paștele evreiești, când evreii sărbătoreau Paștele Domnului, să se cânte o cântare, cântarea lui Moise, robul lui Dumnezeu. Toți evreii care sărbătoreau Paștele, ei cântau o cântare, cântarea lui Moise, robul lui Dumnezeu. Am citit din cartea Apocalipsei și am văzut niște oameni care erau biruitori și care au ajuns acolo. Oameni care au trecut prin Valea Plângerii, au intrat cu drept pe drumul acesta al pocăinței și al mântuirii și oamenii aceștia acum erau pregătiți să cânte o cântare. Era cântarea lui Moise, robul lui Dumnezeu. Dar mai era o cântare, cântarea mielului. Frați și surori, noi, atunci când ne-am botezat, am intrat și noi din lumea aceasta, în împărăția lui Faraon. Am intrat în împărăția lui Dumnezeu. Am trecut din împărăția păcatului în împărăția neprihănirii. Așa vorbea cuvântul Domnului în 1 Corinteni, capitolul 10, despre poporul evreu, că toți au fost botezați de Domnul în mare pentru Dumnezeu și pentru Moise. Cu alte cuvinte, poporul lui Dumnezeu a avut dreptul să cânte cântarea izbăvirii pentru că au fost izbăviți de Domnul trecând prin mare.
Tot așa și poporul lui Dumnezeu, când se botează, când primesc pocăința, au trecut prin botez, adică prin moarte, pentru Dumnezeu, pentru mântuire, pentru Hristos. Slăvit să fie Domnul! De aceea, noi credem că trecerea prin apa botezului este trecerea prin moarte și intrarea în viață pentru veșnicie împreună cu Domnul. Dar, între cântarea aceasta care noi o cântăm când ne pocăim și ne place să cântăm foarte frumos cântările biruinței a celor ce se pocăiesc, m-am hotărât să-L urmez pe Iisus, și multe alte cântări minunate care noi le cântăm atunci când Dumnezeu ne primește, când trecem prin apa botezului în calea, în viața de mântuit a lui Dumnezeu. Este un drum între cântarea aceasta și cântarea celor care au biruit. Pavel spunea: fraților, mă lupt ca nu cumva să pierd premiul. Domnul Iisus Hristos, la un moment dat, stătea în fața paharului și a spus: Tată, e greu paharul acesta. E greu, dar pentru aceasta am venit. Tată, proslăvească-se numele Tău, adică accept paharul. Accept să-mi trec prin moarte ca să am dreptul să cânt cântarea celor care au biruit prin moarte. Slăvit să fie Dumnezeu! Frați și surori, între cele două cântări, cântarea care o avem dreptul să o cântăm noi și cântarea care o vor primi să aibă dreptul cei ce au biruit, au trecut din lumea aceasta biruitori, mântuiți, care nu s-au potignit în Domnul, care nu i-a furat filozofia vieții acestuia, care au rămas credincioși, ei vor avea dreptul să cânte cântarea biruitorilor, slăvit să fie Domnul. Așa am citit în cartea Apocalipsei, capitolul 15. Dar între cele două cântări este o luptă mare, este un război. Biserica lui Dumnezeu, la cina Domnului, este chemată să-și verifice haina și să-și verifice lupta. M-am uitat în cuvântul acesta și îmi place așa de mult în cartea Apocalipsei, când vorbește Domnul prin descoperire dumnezească și spune lui Ioan despre această viziune, despre acești oameni care au dreptul să cânte această cântare. Frați și surori, am citit în cuvântul din Matei, capitolul 26, că Domnul Iisus, după ce a mâncat Paștile, după ce și-a adus aminte de izbăvire, a cântat cântarea și s-a dus în grădina Ghețimani pentru întâmpinarea suferinței, pentru întâmpinarea morții și pentru a împlini față de Dumnezeu ceea ce era chemat să împlinească. Frați și surori, în această zi citesc cuvântul Domnului și spune așa, căci cei care cântau acolo, ei au biruit ceva. Și uitați ce spune că au biruit. Cu alăutele lui Dumnezeu stăteau biruitorii fiarei, a icoanei ei și ai numărului, numelui ei. Când mi-a vorbit Domnul prima dată din textul acesta, m-am uimit de bătălia care o are biserica de dus, de biruința aceasta împotriva fiarei. Fiara, am văzut-o în Scripturi, nu este altceva decât împărații pământului acestuia care sunt împotriva lui Dumnezeu. Împărații pământului acesta care dau legi împotriva rânduielii lui Dumnezeu. Și de-a lungul istoriei, începând de la primii creștini până în zilele de noastre, foarte mulți credincioși plătesc tributul acesta prin moarte. Și în zilele noastre, în zilele acestea, sunt decapitați mulți credincioși, pentru că împărații pământului acestuia, numiți fiare, Apocalipsa îi numește fiare, o fiară cu 10 coarne, o fiară care avea chipul unui miel și s-a transformat într-o fiară și așa mai departe, toate acestea s-a arătați împărații pământului, care dau legi împotriva rânduielilor lui Dumnezeu. Frați și surori, veți spune căci noi în vremea aceasta suntem liberi. E adevărat, dar sunt tot felul de legi omenești, care dacă Biserica lui Dumnezeu merge pe aceste rânduieli a legilor omenești date și în vremea aceasta, sunt credincioși care ar putea să fie biruiți. Nu vorbesc acum de aceste legi, dar aș vrea să vă dau două exemple de un credincios care a biruit legea aceasta fiarei și de un credincios care n-a biruit-o. De un credincios care n-a biruit-o. Am cunoscut un credincios al lui Dumnezeu, un frate deosebit în vremea tinereții mele. Era un slujitor al Domnului, predica Evanghelia extraordinar. Era un om cu un potențial fantastic. Era din la noi, din Cluj.
Și omul acesta a început să stea de vorbă cu cei din vremea lui. Era pe vremea comuniștilor, a început să cocheteze cu cei din vremea, cu comuniștii. Nu știu exact ce s-a întâmplat cu omul acesta. Dar noi toți care l-am cunoscut am văzut că dintr-o dată omul acesta s-a întors. N-a mai fost omul credincios pe care Dumnezeu îl chemase la slujbă. Și s-a mai întâmplat o nenorocire. Omul acesta a început să se comporte ca un om care și-a pierdut mintea. Și-a părăsit familia, a făcut tot felul de greșeli fantastice cu privire la adunarea lui Dumnezeu, la frați, pentru că omul acesta a pierdut bătălia, fiara și legile fiarei l-au înfrânt. Dar am cunoscut un alt bărbat, un om, care atunci când eram eu la școală elev, era un comunist atât de înrăit, era profesorul meu de cunoștințe social-politice. S-a căsătorit cu o fată de la noi din sat. N-a vrut să intre nici în biserica ortodoxă, a stat cu spatele la biserică. A fost un om înrăit, extraordinar, un om care nu l-a cunoscut pe Dumnezeu. Și într-o zi omul acesta a devenit un mare șef la închisoarea din Gherla cu propaganda politică și a fost un om foarte rău cât privește credința și pocăința. Dar într-o zi, printr-un vis, i-a vorbit Dumnezeu. Și omul acesta a început să o lase mai moale, să citească Biblia și a început în închisoarea din Gherla, după Revoluție imediat, să vină niște credincioși. Și împotriva lor i-au stat preoții din vreme acelor frați credincioși. Și omul acesta le-a luat apărarea și a spus, dar mai taci măi, și a zis pe nume așa un pic. Și atunci l-a luat sistemul, l-a băgat pe omul acesta la nebunii, vrându-i să-i spere creierul și biserica lui Dumnezeu, frații, văzându-ne că le-a luat apărarea, au început să se roage pentru omul acesta. Și acolo, în spitalul de nebuni, omul acesta, Dumnezeu l-a izbăvit și l-a primit pe Domnul. S-a întors înapoi și a primit din nou postul în închisoare, dar de data asta un alt post. Nu un post cu propaganda, ci un alt post. Și omul acesta, și în ziua de astăzi, chiar dacă omul acesta este acum pensionar, îl laudă pe Domnul. Și se bucură că a învins sistemul, a învins fiara, pentru că s-a pocăit și s-a încrezut în Dumnezeu, slăvit să fie Domnul. De aceea, frați și surori, suntem într-o bătălie, legile pământului acesteia, legile date de împărați, pot să frângă credința noastră, păi nesimțite. De aceea, între aceste două cântări, Domnul să binecuvinteze biserica, să devenim biruitori. Apoi spune cuvântul că mai era o luptă. Mai întâi avem lupta cu fiara, trăim toți în legile statului, trăim toți cârmuiți de anumite legi, dar mai este încă ceva, văzând diavolul că nu biruiește biserica prin legile acestea, că biserica vrea să slujească pe Dumnezeu. Așa cum spunea fratele Iacov, la un moment dat împăratul a dat un decret și Sfinții lui Dumnezeu au spus, noi mai bine ardem decât să ne închinăm și să păcătuim împotriva Domnului. Dar diavolul a inventat altceva și uitați ce inventează diavolul, spune așa, biruitorii fiarei, a icoanei ei. Fiara aceasta a făcut o icoană, adică ceva asemănător. Știți ce este asta? Este credința asemănătoare cele adevărate. Trăim într-o vreme foarte periculoasă. Dacă ne ferim de legile care aduc păcat, este o credință falsă, care diavolul o strecoară în inimile oamenilor, prin adepții lui, al celui rău. Și foarte ușor ne fură filozofia, foarte ușor ne fură învățăturile care vin de la cel rău, de la o învățătură falsă, una care aseamănă cu învățătura Evangheliei. Și din nou aș vrea să vă dau un exemplu negativ și apoi câteva pozitive. În biserica în care eu am crescut, era un frate, un om deosebit. Un om care, când eram eu așa mai tinerel, tare mult aș fi vrut să-l urmez în viață. Predica Evanghelia, era credincios, era plin de Duh, îmbotezat de Domnul. Dumnezeu făcea prin el semne și minuni, predica și era cinstit în fața oamenilor și în fața lui Dumnezeu. Era deosebit și eu, ca tânăr, mi-ar fi plăcut să-l urmez pe omul acesta. Dar dintr-o dată, în viața lui a apărut o boală aproape mortală. Noi, care eram atunci deja, eram tânăr, eram peste 20 de ani,
Am început să postim și am postit pentru el. Și s-a făcut un cerac untdelem și Dumnezeu l-a vindecat. După ce l-a vindecat Dumnezeu, cam la 5 ani de zile în casa lui, au ajuns niște învățători cu o învățătură falsă. Și oamenii aceștia au început încet, încet să-i propage această învățătură falsă și încet, încet, credinciosul nostru s-a depărtat de Dumnezeu. Până într-o zi a renegat și puterea lui Dumnezeu, cum spunea fratele care a cunoscut-o, a renegat și harul lui Dumnezeu care l-a consacrat. La un moment dat îl întrebau cu batjocură oamenii din sat, cum a fost atunci cu vorbirea în limbi, și renega tot. Tatăl meu, care îi spunea în continuu să se pocăiască, să se boteze, i-a spus, dar cum tu mi-ai spus mie să mă botez, să mă pochez, să nu beau alcool și acum tu propovedești că se poate bea alcool? Și omul acesta încet, încet a decăzut. Și într-o zi, Duhul lui Dumnezeu mi-a vorbit, du-te până la el. M-am sculat de acasă, locuiam în Cluj, m-am dus până la 25 de kilometri la Șoimeni și m-am dus acasă la oamenii aceștia și am început să le vorbesc că Domnul îi cheamă înapoi. Eu n-am știut că icoana falsă i-a prins în așa fel încât oamenii aceștia nu se mai puteau întoarce înapoi. Eu n-am știut asta. Dar s-a întâmplat ceva care m-a marcat foarte puternic și mi-a marcat viața mea. Și când îi spuneam, uite, vă puteți întoarce înapoi, uite cum Dumnezeu a lucrat pentru dumneavoastră, uite cât de mult v-am iubit eu când eram un copil și acum Dumnezeu vă cheamă să vă întoarceți înapoi. S-a uitat așa la mine lung și a zis așa, azi noapte am visat un vis. A venit la mine un înger al lui Dumnezeu și mi-a spus, cum ai căzut tu, fiul al zorilor? Ce, dar eu n-am căzut. Pe mine Iehova nu mă lasă, eu n-am căzut. Și eu așa m-am spus, dar unchiule, uite, ți-a vorbit Dumnezeu, ai căzut, ridică-te. Nu, eu n-am căzut și nu s-a mai putut ridica, dar mai mult decât atât și omul acesta a îmbătrânit rău, a ajuns rău și a murit ca un păgân. În această zi aș vrea să vă spun că Dumnezeu a rânduit să fie mulți asfinți care nu și-au pătat vrednicia. L-au slujit pe Dumnezeu în orice condiție, în închisori. Au fost bătuți, au fost bajocoriți de cei din familie și l-au slujit pe Dumnezeu. Și aș vrea să vă spun de un caz pozitiv. În Moldova, în Republica Moldova, o femeie se pocăiește la bătrânețe. Și băiatul lui era primar, familia lor era o familie foarte înstărită și au simțit copiii că l-au făcut mama de râs. Femeia aceasta a suferit, l-a iubit pe Dumnezeu și a mers pe ulițe satului spunând oamenilor, pocăiți-vă și întoarceți-vă la Dumnezeu. Și într-o zi merge băiatul lui mai mare care era primar și spune, mamă, tu ești un om puternic, cu bani mulți, uite, este biblioteca din sat, cumpără-o, că aici va fi o adunare a lui Dumnezeu. El s-a uitat, mama o nebunit, îi fac hatărul ăsta, am bani destui, cumpăr biblioteca din sat ca să nu moară mama, că mama e nebunit, cu pocăiții ei e nebunit. Femeia aceasta a mai trăit încă vreo 2 ani de zile și a dus suferința, hulind-o toți, bazjocorind-o și a murit. Dumnezeu a făcut printr-un cancer agresiv omul acesta să se pocăiască, primarul. Și la un moment dat cu el s-a procăit și un secretar din primăria lui. Și oamenii aceștia au început să predească Evanghelia și la un moment dat au făcut în acea bibliotecă o biserică a lui Dumnezeu. Când am fost în misiune acolo, în o evanghelizare de stradă, așa cum am fost învățați de biserica din Viena, am văzut acolo adunare de vreo 30 de oameni. Și am văzut acolo, au venit încă vreo 50 de oameni să asculte Evanghelia. Știți de ce? Pentru că cineva a trăit pocăința și icoana aceasta falsă, religia falsă, n-a învins-o. Era o femeie în vârstă, ce a crezut. Și Dumnezeu a dat biruință, slăvit să fie Domnul. Suntem într-o zi la cina Domnului, frați și surori. S-a vorbit aici despre un cuvânt când noi putem să sfidăm pe Domnul. Să nu credem vorbirea lui Dumnezeu. Deși suntem în adunare, dar prin actele noastre putem să sfidăm lucrul acesta. Ne cheamă Dumnezeu la luptă, frați și surori. Ne cheamă Dumnezeu la a înțelege planul lui, dar cel mai important lucru, ne cheamă Dumnezeu să fim cu El în veșnicie. Problema ucenicilor din vremea aceea a fost că imediat după cină, după ce Domnul a dat șansa aceasta ca biserica să intre în nou legământ prin moartea Domnului Iisus Hristos, a început deja lupta. Ucenicii au început să dea înapoi, au început să fie atacați în gândul lor de diavolul și de uneltitorii lui. Frați și surori,
toți sfinții lui Dumnezeu, care au făcut hotărârea aceasta să-L iubească pe Dumnezeu în mintea lor, va fi în fiecare zi o bătălie. Ori o recunoaștem, ori nu o recunoaștem. În fiecare zi o bătălie, ori din partea fiarei, ori din partea sistemului în lume în care trăim, ori din partea icoanei false. Noi avem o mare greșeală și aici am vrut să ajung. Ne uităm la ce va fi, nu ne uităm la ce este. De aceea Domnul Iisus Hristos, când i-a învățat pe ucenici să se roage, i-a dus cu picioarele pe pământ și le-a spus: Doamne, dă-mi pâinea cea de toate zilele astăzi. Avem noi o greșeală și ne tot uităm la lucrurile care vor fi. Adică ne uităm la chip, la numărul fiarei care va veni și tot ne întrebăm unii pe alții cum va fi, cum va fi pus, ce se va întâmpla, dar neglijăm bătălia de acum, icoana falsă. Diavolul care vine cu o credință falsă, cu imagini false, cu învățătură falsă, ca să fure pe sfinții lui Dumnezeu, se ducă pe o pistă greșită să-ți piardă mântuirea. De aceea în această zi rog pe Domnul să venim cu picioarele pe pământ și să nu ne uităm la lucrurile care vor fi. În direcția aceasta mi s-a întâmplat o întâmplare. Am ajuns în casa unui om care avea o învățătură foarte falsă. Eu n-am știut la început, dar a început să mă testeze. Ești penticostal? Da, sunt penticostal. Ești botezat de Domnul cu Duhul Sfânt? Da, sunt botezat de Domnul cu Duhul Sfânt. Dar și vorbești în alte limbi? Da, vorbesc în alte limbi. Și omul acesta a spus, dintr-o dată s-a transformat ca o fiară și a spus așa: dacă tu ești Sfântul lui Dumnezeu, dacă tu ai așa, așa, tu trebuie să-mi spui mie tainele împărăției lui Dumnezeu. Și mi-a arătat cuvântul din Ioan, cei ce au ungerea asta, ei știu toate lucrurile. Și m-a luat așa și pe moment așa m-am blocat și i-am spus câteva lucruri omului acestuia și am spus așa: Biserica lui Dumnezeu, Sfinții lui Dumnezeu, noi trăim într-o părtășie în care ne conduce Hristos. Și noi trăim zilele acestea lupta împotriva păcatului și al învățăturii false. Dar cât privește despre planul cu privire la venirea Lui, ne-l descoperă Domnul prin Duhul Sfânt la vremea potrivită. Așa spunea fratele Vasile aici despre viziunea vineri seara care o avut-o cu privire la Domnul. În ziua aceea a fost anunțat Elisei: astăzi stăpânul tău va fi răpit deasupra capului tău. Cred că Biserica lui Dumnezeu este atenționată, este dirijată de Duhul lui Dumnezeu și este învățată cum să trăiască astăzi. Slăviți să fie Domnul! Frații mei, învățăturile false ne poartă pe piste greșite cu privire la ce se va întâmpla. Știți de ce? Ca biserica să se tulbure. Ca biserica să se tulbure. Tot așa s-a întâmplat când evreii au intrat în pustie, când dintr-o dată au văzut pustia și li s-a dus vestea că sunt cetăți întărite, că sunt cară de foc, că sunt cară de fier și ei nu se poate să-i învingă. Și atunci s-au îngrozit. Și au zis: ce se vor întâmpla cu copiii noștri? Ce se vor întâmpla cu familiile noastre? Și au început să dea înapoi și au zis: noi mergem înapoi. Ne punem conducători și mergem înapoi. Frații mei, surorile mele, bătălia diavolului este ca să fim prin învățături false, să privim la lucruri dinainte și să zicem: oare ce se va întâmpla? Duhul lui Dumnezeu în această dimineață este în adunare. Vrea Dumnezeu ca la cina Domnului să ne verificăm ținuta. Să avem o stare de curăție, de sfințire. Să avem o stare de bucurie că Dumnezeu ne-a trecut prin mare, pentru Domnul, pentru Hristos. Adică noi am trecut prin apa botezului și am spus: Doamne, vrem să te slujim până la moarte. Și Domnul în fiecare zi, El ne dă pâine, în fiecare zi ne sfințește, în fiecare zi ne iartă, în fiecare zi ne întărește, dacă suntem cu picioarele pe pământ. Dacă suntem la prezent înaintea lui Dumnezeu, dar dacă vin învățături de tot felul și eu numesc Evanghelia falsă, icoana falsă, care se folosește de tot felul de învățături și de ideologii să ne ducă la nenorocirea care se va întâmpla, la lucrurile care se vor întâmpla. Și vă spun încă o dată un efect în viața mea în direcția aceasta. Multă vreme am spus și eu ca alți credincioși că la televizor știrile nu sunt un păcat. Te uiți la știri, trebuie să știi ce se întâmplă în lumea aceasta și la un moment dat, îndemnat de Duhul lui Dumnezeu, prin stări de pocăință și de cercetarea Domnului prin care am trecut,
m-am hotărât să nu mă mai uit deloc la televizor, decât și l-am scos afară din casă. Domnul a dat harul ăsta și au trecut, să zic așa, ani de zile, mulți ani, poate 8 ani de zile, și după mai mulți ani de zile, pe internet, într-o zi, căutând niște lucruri bisericești, am ajuns să văd acolo că arată știrile din țară. Și am zis, bă, de atâta vreme n-am mai văzut știri, hai să mă uit la știri. Fraților, așa mi-au tulburat sufletul, așa m-au golit interior, încât am crezut că mor. Atâți ani de zile eu n-am mai văzut știrile acestea care te bombardează și te bombardează și te bombardează, și atunci dintr-o dată am crezut că mă golesc, că mor. Și atunci l-am binecuvântat pe Dumnezeu, că m-a scăpat Dumnezeu de aceste lucruri care mă bombardează. Și de atunci am refuzat să le mai văd, pentru că nu vreau să fiu golit de diavolul cu lucrurile care se vor întâmpla, cu nenorocirile care le atenționează diavolul, pentru că pentru noi Dumnezeu trăiește astăzi. Dumnezeu vrea să ne aducă cu picioarele pe pământ astăzi. Dumnezeu ne vede la cina Domnului astăzi, să ne cercetăm, să fim biruitorii fiarei, frații mei. Fiara este în legile împăraților care distrug relația sfinților cu Dumnezeu. Dumnezeu ne cheamă să luptăm împotriva învățăturilor false care ne tulbură și ne fac în așa fel ca să nu mergem pe calea cea îngustă, să nu stăm aproape de Dumnezeu. Eu cred că Biserica Domnului de aici a înțeles lucrul acesta și de aceea la rugăciunea, înainte de cina Domnului, Biserica de aici va primi pe Domnul, se va bucura că Dumnezeu ne-a dus în Evanghelie și, cum spun eu, cu picioarele pe pământ, să trăim astăzi înaintea Domnului cu bucuria celui mântuit, cu bucuria celui cu păcatele iertate, cu bucuria celui care poate să-și ceară iertare pentru păcatele lui și să revină în Biserica lui Dumnezeu un om mântuit. Nu uitați! Când te prind lucrurile acestea, greu te mai poți întoarce înapoi. Bărbatul acesta și-a pierdut mintea. Apoi celălalt care a crezut că și-a pierdut mintea, au crezut toți că și-au pierdut mintea, dar când s-a pocăit, Dumnezeu l-a făcut să învingă sistemul. Slăvit să fie Domnul! Fie îndurarea Domnului peste noi! Nu uitați, bărbatul acela care a slujit o viață, a ajuns să moară ca un păgân. Mie mi s-a rupt sufletul că mi-era și unchi. A fost un exemplu pentru mine în viață și a trebuit să plâng la moartea lui. A murit ca un păgân. Domnul să binecuvânteze biserica cu har, cu îndurare, cu credința că Dumnezeu mântuiește pe sfinții lui. Dumnezeu dă putere celor credincioși care vreau să slujească pe Domnul până la moarte. Au murit sfinții atârnați pe cruce, cu foc, și așa mai departe. Și Dumnezeu a binecuvântat credința tuturor sfinților lui. Când eram așa un tânăr, am zis că dacă voi muri martirizat, vreau să mor. Și mă gândeam să nu mă spânzure, să mă împuște. Veți râde când vă spun lucrul acesta. Așa mă gândeam eu, mintea mea de copil, și chiar mai târziu, zic, dacă va veni vreodată, așa aș vrea să mor, dacă tot trebuie să mor pentru Domnul, să mă împuște. Într-o noapte am visat un vis și să pregăteau să mă execute pentru că slujesc pe Domnul. Dar nici nu să mă împuște, nici să mă spânzure, ci să-mi dea foc. Și atunci am zis, Doamne, mi-am adus aminte în visul meu ceea ce am crezut eu despre moarte. Am zis, Doamne, dă-mi putere să trec și prin moartea aceasta. Frații mei, un copil al lui Dumnezeu se gândește și la aceste lucruri. Dacă va trebui să mor, accept să mor indiferent cum, pentru că îl iubesc pe Domnul. Sfinții lui Dumnezeu au murit, au sfidat legile, au sfidat păgânismul, au sfidat idolatria, au sfidat falsul și s-au încrezut în Domnul. Domnul să binecuvinteze biserica cu harul lui. Amin.